Vezi asta? Hai să ținem minte imaginea asta. Acesta este sunetul dintr-o cameră goală, aproape goală. Sună ca o catedrală. Nu e chiar o catedrală, este o casă, dar este o casă neamenajată. Iar astăzi vreau să-ți arăt cum scăpăm de acest ecou care strică toată plăcerea de a asculta muzică, chiar și pe un sistem de cea mai bună calitate. Hai să începem. Acesta este un proiect la care lucrez de ceva vreme și astăzi a venit timpul. Suntem fix în buza Crăciunului și eu pregătesc pentru o petrecere în casa asta. Nu pot să las sunetul așa, nu? Ne apucăm? În momentul ăsta, ca să facem lucrurile să se întâmple un pic mai bine, trebuie să rezolvăm acest spațiu. Am box acolo, televizor acolo, perete curat acolo, iar pe partea asta la altă este numai sticlă. Nu știu cât de bine prinde la valiera, dar ecoul are o întârziere de până la aproape 2 secunde. Este foarte mult. De ce? Pentru că eu creez sunet aici, sau dacă creez alt sunet aici, sunetul va călători 360 de grade, sau cel puțin din zona în care este emis, înainte și în toate părțile. 270 cel puțin. Din momentul în care sunetul pleacă de acolo, se duce către sticlă și din sticlă se întoarce. Și unde se duce după ce se lovește de sticlă? Se duce înapoi în peretele ăla, după aia se întoarce în sticlă. Și chestia asta durează până la 2 secunde, după cum am văzut pe grafic. Trebuie să facem cumva ca sunetul, odată ce a plecat de la o boxă sau de la televizor sau din gura mea, să nu se mai întoarcă așa de mult. Ecoul este practic sunetul care pleacă, se lovește și se reflectă până când își pierde energia. În acustică există 2 moduri de a trata sunetul. Unul, îl lași în pace. De fapt, alea 2 care mă interesează pe mine înseamnă absorție sau cumva deflectare. Ce înseamnă asta? Ori absorbi sunetul, ori îi consumi energia într-un loc astfel încât să nu se mai reflecte, ori lași sunetul să se ducă, dar îl faci cumva să își piardă cumva energia într-un spațiu relativ controlat. Și asta o să facem aici în sufrageria asta, care este destul de generoasă. Avem la un 6x5, avem vreo 30 de metri pătrați, care se continuă și în partea aia și în partea aia de acolo. Pe mine mă interesează să rezolv zona de vizionare. Dacă tot am instalat aici un sistem de la Sonos cu Arc Ultra, Dolby Atmos, care se aude excelent în probele mele, vreau să vă arăt poate cea mai tare chestie pe care o vinde în momentul ăsta, Sonos, acest Arc Ultra. Vreau să-l fac să se audă excepțional de bine și ca să se audă maximum posibil de bine, nu trebuie să las boxa să se chinuie, să atenueze atât de mult, ci va trebui să tratez eu acustic sufragerie. Într-o sufragerie obișnuită, de cele mai multe ori, ar trebui să întâmple câteva lucruri. În primul rând, aici ar trebui să apară o perdea. Nu lăsa suprafețe de sticlă expuse dacă vrei să nu ai ecou. Și am să-ți arăt cât de repede se schimbă ecoul cu o piesă foarte simplă. Eu nu voi pune astăzi aici perdele pentru că sunt încă pe drum, dar am o alternativă și mai deșteaptă. Fii atent! Chestiile astea sunt mult mai scurte, sunt mult mai înguste, ceea ce mi-arată că timpul, întârzierea este de, uite, tot ecoul durează undeva niște milisecunde. Și asta deja este un mare pas înainte. Dintr-o dată vocea mea devine mai clară. Știi că mai devreme când vorbeam se auzea cu mai mult ecou? Hai să ținem minte imaginea asta. Acesta este sunetul dintr-o cameră goală, aproape goală. Sună ca o catedrală. Dintr-o dată mă aud mai bine. Și cu cât mă apropii de chestia asta, se aude și mai clar. Fiecare suprafață absorbantă de genul ăsta începe să rezolve partea de acustică. Vă spuneam, varianta ideală era să acopăr tot geamul. Dar vreau să vă arăt că și o piesă mică, pe asta am avut-o la dispoziție, pusă în zona în care va bătea sunetul, începe să ajute. Nu rezolvă toată problema, dar chiar și atât ajută. Sunt o fel de variante. Asta, hai să vă arăt un pic cum arată spatele. E făcută din pal. Este îmbrăcată cu un burete de densitate un pic mai mare și apoi este tapițată. Și puteți să faceți și voi aceeași chestie pentru că tapiseria asta este capsată pur și simplu.
După cum vedeți pe spate, structura este puțin neregulată. Și aici am folosit o strategie combinată. Ăsta este un panou un pic mai vechi, pe care l-am mai folosit la mine acasă. Acolo am schimbat un pic strategia și tocmai de aia pot să-l folosesc aici ca să vi-l arăt. După cum vedeți, panourile nu sunt plate. Au forme diferite. De ce? Pentru că buretele consumă energia sunetului care intră și se dispersează, iar aceste panouri, dacă sunetul a reușit să treacă și să ajungă până în spate la panoul de pal, nu este o variantă ideală, dar este o variantă accesibilă. A fost un proiect rapid atunci când am făcut-o, o să-l deflecteze. Sunetul care vine nu se va întoarce în aceeași direcție, ci va fi dispersat. Dar asta nu-i de ajuns. Pentru că eu va trebui să ajung în spațiul acesta la o suprafață absorbantă sau de deflectare a sunetului de cel puțin 30%. Și pentru asta trebuie să mai trag de o canapea. Asta o pun aici. Și dintr-o dată sunetul devine și mai bun. Pentru că în zona asta de aici am o suprafață mare absorbantă, foarte plină și foarte densă. Canapelele sunt excepționale pentru acustică. Tocmai de aceea, în locul unde vrei să asculți muzică sau mai ales să te uiți la filme, nu ai nevoie de o canapea doar pe care să stai, cu cât e mai mare, cu atât e mai bună pentru, așadar, acustică. Și v-am arătat graficul de mai devreme. Hai să vedem cum se schimbă. Chestia asta devine și mai îngustă. Dintr-o dată, ecoul cade și mai mult. Dar de ce să ne oprim aici? Mai am o bucată de canapea. O să mai facem o șmecherie. Recomandarea mea este să duci de fiecare dată cât poți de des canapelele cât mai aproape de televizor, că tu vrei să creezi un cocon de sunet de calitate. Nu vreau să tratez absolut tot spațiul. Și v-am arătat eu un clip care s-a viralizat, mă bucur foarte tare, când v-am arătat că te poți apropia de televizoarele moderne la 150%, o dată și jumătate diagonală. Ceea ce înseamnă că pot să vin cu canapeaua fără probleme pe aici și cu asta la altă aici. Dacă televizorul era mai mic, puteam să mă duc chiar și mai aproape. Nu-ți face rău la ochi, vei vedea doar foarte clar, pentru că ochii noștri de aici pot percepe foarte bine rezoluția 4K pe un televizor, în cazul ăsta, de 83 de inci. Și acum o să aduc înapoi panoul pe centru. Și hai să refacem măsurătoarea. Din ce în ce mai mici și din ce în ce mai subțiri. Trebuie să bat din ce în ce mai tare. Mai am un pic și o să-mi fac semne pe picior, dar nu sunt mulțumit. Nu e de ajuns. Se poate și mai bine. Recomandarea mea, pe peretele din spate, tratament acustic, canapele cât mai mari și în fața canapelei, între canapea și televizor, mai avem o suprafață care reflectă sunet. Și atunci hai să o tratăm și pe ea. Și am cărat și un covor. Covorul putea să fie un pic mai mare, dar deja se simte mult mai bine. Și este mai cozy, e mai prietenos, însă în punctul ăsta de aici, de acum mă pot așeza, nu este ideal, dar este infinit mai bine. Și hai să vedem din nou graficul. Dintr-o dată, întârzierea, ecoul este mult, mult redus. Abia acum mă voi putea bucura cu adevărat de ce sunt în stare boxele astea de la Sonos. Hai să le pornim. Dar până să le pornim, merge Recu? Am mai găsit un obiect de care mă pot folosi. Există oameni care sunt atât de obsedați, uneori mă simt și eu ca unul dintre ei, care adaugă inclusiv genul ăsta de tabureți și tot felul de, cum le mai spunem ăștia, otomani, pentru a mai face și mai multă absorție. Pentru că dacă vorbesc lângă ăsta aici, uite așa, dacă vorbesc aici și vorbesc în șoaptă, nu mă mai auzi. Pentru că ăsta absorbe și el. Orice suprafață moale, texturată, absorbe sunetul și pot să o adaug oriunde vreau eu. Pot să o pun aici, pot să o pun acolo, pot să o pun oriunde peste tot. Pot să mai adaug tot felul de elemente. Și aici și Rador putea să vă povestească. Teoretic aș putea să adaug în colțurile acelea și să băgăm noi aici la montaj ca să vedeți niște capcane pentru bas, niște bass traps. În loc de panoul ăsta do-it-yourself de slabă calitate, dar un pic aspectuos pe care eu l-am făcut, a fost mai ieftin, există panouri mai profesionale. Sunt un fel de producători și există și variante care se pot duce la sute de dolari, un panou de 60 pe 120. Dacă acolo nu ar fi fost sticlă și ar fi fost un perete, aș fi putut să pun, să zicem, o suprafață de vreo 2 metri pătrați, cel puțin, de panouri pe care le-aș fi aliniat cu zona de unde vine sunetul. La nivelul capului aș fi putut să pun 1, 2, 3, 4, 5, 6 panouri de absorție. Același lucru
Aș putea să-l fac, dacă m-aș duce mai departe, și în jurul televizorului pentru o acustică de home cinema. Dar aici nu-i nevoie. Pentru că sistemul de la Sonos pe care l-am testat eu aici este capabil să se calibreze. Și acum hai să vă arăt care e de fapt șmecheria, cum poți să economisești un pic la partea de acustică. Nu vreau să fac o cameră de audiție aici în sufragerie pentru că avem deja una sus tratată corespunzător. Aici vreau doar să am un sunet bun, foarte bun, dar nu excepțional. Da? Și acum mă întreabă dacă vreau true play. Evident că o să zic da, continue, get started, continue, quick tuning, begin. Se dă mai în spate. Și în momentul ăsta Sonos RA300 își adaptează sunetul pentru acest living room. Se aude bine? Se aude bine. Și dintr-o dată a fost adăugat aici, pot să încep să le combin cu toate celelalte. Avantajul este că în momentul ăsta o am acolo, dacă o să o mut, pot să mă duc și la ea și să refac ce am făcut acum. Și acesta este sunetul în aceeași cameră, dar măcar semi-amenajată. Diferența asta nu o face un echipament de zeci de mii de euro. O face un covor, niște perdele sau un înlocuitor de perdele, o canapea, tot felul de obiecte, încă o dată, care pot să absoarbă sunetul. Așadar, salutare și bine v-am regăsit la Casa Bucnici 2, de aici din sufragerie, care în sfârșit e gata pentru oaspeți. Televizorul l-aveam deja de ceva timp pe perete, mare, frumos, 83 de inci, am pus soundbar, am pus subwoofere, mai mult de unul, tot ce trebuie. Sunetul e ca apa. Se mișcă, lovește suprafețe și revine. Într-o cameră goală ai suprafețe dure peste tot. Ai sticlă, parchet, pereți goi uneori, sunetul sare de pe ele. Se întoarce cu delay, adică cu întârziere și primești echo, reverb și un bas care tună fără control. De-aia, spre exemplu, aici încă mai am lucruri de adăugat. Dar am primele soluții. Suprafețe care absorb. Covorul de aici nu e doar pentru design. Am încălzire în pardoseală, nu era necesar, dar este un absorbant acustic. Perdelele care ar trebui să apară aici, din nou, nu sunt ca să nu mă vadă vecinii. Nu-mi plac perdelele, dar sunt și ele tratament acustic. Cu cât sunt mai groase, cu atât tratează mai bine. Dar mai ales canapeaua în acest spațiu contribuie foarte mult. Pentru că regula este simplă. Cu cât ai mai multe suprafețe moi în camera unde asculți, cu atât sunetul devine mai curat. Dar nu e mort. Nu te încurajezi să abuzezi de chestia asta, nu trebuie să umpli toți pereții. Eu am în continuare suficient de mulți pereți goi pentru că vreau ca această cameră să fie vie. Dacă aș trata toți pereții, nu s-ar mai auzi nimic. Apropo, să băgăm aici la montaj și să vedeți cam cum arată o astfel de cameră surdă, mută, poți să o iei razna în minute. If you stay in this room for 1 hour, you'll win $5 million. It sounds easy, but most people freak out after a few minutes. This is the world's quietest room, measuring an astonishing minus 20.6 decibels compared to 30 decibels in a normal quiet room. These fiberglass wedges absorb 99% of sound, making it so quiet you can hear your own heartbeat, blood flow, and even your joints moving. With no echoes, the brain loses its sense of space, causing dizziness and even hallucinations. Dar să revenim aici în sufragerie, unde am Sonos Arc Ultra, soundbarul care face Dolby Atmos fără să am boxe în tavan sau puse prin pereți. Am cablurile pregătite, dar după ce am testat chestia asta mi-am dat seama că sunt ok. De ce? Pentru că Sonos are acest Sound Motion, prin care din soundbar sunetul pleacă în sus, se reflectă în tavan și îți dă senzația că elicopterul din film e pe deasupra. Așadar, poți să obții sunet prin reflexie, de-aia nici nu vreau să tratez toată încăperea, pentru că din acel soundbar până la canapea, sunetul nu va pleca doar înainte, ci va pleca și pe laturi. Sub el am nu unul, ci două subwoofer. Acesta este subwooferul care dă basul uniform în toată încăperea. Un singur subwoofer creează totuși niște dead spots, zone unde basul poate să dispară. Două plasate strategic rezolvă problema asta, pentru că eu am pus unul în față și unul în spate.
Nu-l căuta acolo, că l-am pregătit undeva aici, o să-l pun imediat. Dar trebuie să le împerechez. M-am jucat un pic cu ele peste weekend înainte de filmare și am căutat locurile potrivite. Cu canapeaua aici, basul ajunge să fie înfundat un pic către zona aia. Și vreau să am uniformitate. Dacă sunetul, spre exemplu, de Dolby Atmos, sunetul frontal, stereo sau surround-ul, poate să plece de acolo prin reflexie, basul pleacă ca apa pe jos. Mergem aici. Sau pot să le iau și să mă duc el în altă parte. Sau pot să-l pun aici. Dar deja sunt cam departe. Sau pot să-l adaug în față. După toate testele mele, combinația asta de Sonos Arc Ultra, că există și Arc care face și el o treabă bună, dar Arc Ultra cu 2 subwoofer într-o sufragerie mare este cam tot ce ai nevoie pentru un home theater serios, fără să spargi pereții pentru cabluri sau să montezi boxe în tavan. Dar dacă ești în construcție sau o renovare capitală, da, ai putea să o faci. Dar din nou, eu am făcut-o, am cablurile pregătite acolo pentru momentul când o să vreau să exagerez pe zona de buget, pentru că am ieșit mult mai bine așa, cel puțin în etapa asta. Sau poate că sunt eu încă traumatizat de șantier. Cred că sunt traumatizat de șantier. Dar și astea se aud foarte bine. Diferențele se simt. Din experiența mea, încă o dată, pe filme, diferența este și la testele inițiale pe care le-am făcut. Se simte imediat, pentru că boxa asta este capabilă să facă multe lucruri. Are atât de multe incinte încât, vă spuneam, împinge sunetul nu doar înainte, ci și pe laterale, ci și în sus și are și propriul bas. Dar unde m-a surprins sistemul ăsta este pe zona de gaming. Dacă aduci o consolă, lucrurile se schimbă și mai mult, pentru că tu vei veni un pic mai repede. Îți conectezi PS5-ul și ai deja jocuri cu suport Dolby Atmos, iar experiența este altceva. Da? Dacă îți pui un simulator, iarăși, o să te ajute foarte mult pentru că, din nou, sunetul o să vină destul de aproape de tine. Este bun pentru open world, este bun pentru first person, este bun încă o dată pentru simulatoare. Da, poți să te duci și acolo, în stratosferă, cu tot felul de investiții, dar serios. Eu am 83 de inch pe care i-am luat aici la reducerele de Black Friday și cu Sonos-ul ăsta este o combinație, aș spune aproape luxury, la cost sub premium. Bine, nu e luxury, am exagerat, încerc să mă laud, dar se simte premium? Eu cred că da și credeți-mă, investiția este mai mică decât dau mulți oameni pe un televizor. Pentru toate chestiile astea la un loc. Dar sistemul meu nu se oprește în sufragerie. Mai am aici un Sonos Move 2 pe care ți l-am mai arătat. Este portabil, are baterie de vreo 24 de ore și face parte din același ecosistem. Dimineața pot să o iau din dormitor, să o plimb prin bucătărie sau pot să o dau de până din bucătărie și să o iau după mine la duș, dacă vreau, pentru că este și rezistentă la umiditate, îmi reia playlist-ul de oriunde am vrut eu și este super în regulă. În bucătărie vă spuneam că nu vreau neapărat să car după mine Move 2, acolo mai pun un Era 100. Este mai mică, e pentru ambient. Și în altă parte a casei pot să pun Era 300, care are și el suport pentru audio spațial. Aș putea să-l adaug și aici, dar deja ar fi overkill. Nu trebuie să-i bag eu pinul, își dă pinul pe sunet și acum se conectează din aplicație direct la rețeaua Wi-Fi. Și boxa asta, așa cum o vezi, e pe piciorul ăsta. În review ți-am arătat că piciorul este opțional. Tu poți să o pui și pe raft. Eu am spațiu aici pe raft, aș fi putut să o pun, cum am pus acest, spre exemplu, Sub Mini. Și poți să o pui și aici, poți să o pui și acolo. Recomandarea mea totuși este să ții piciorul ăsta. De ce? Pentru că este cel mai bine ca boxele să fie poziționate în încăpere la nivelul capului atunci când asculți muzica. Nu sus, în colțuri, nu pe jos, pe podea. Dacă ai boxe de podea, trebuie să fie în acelea înalte, care în cele din urmă, zona de medii și înalte, să fie la nivelul capului. Basul poate să meargă pe jos, ai prins ideea, nu? Iar ăsta, așa cum îl vezi, este la nivelul capului și poți să-l folosești individual, singur sau într-o combinație cu încă un Era 300 și pentru și mai multă spațialitate, însă vreau să mai arăt o șmecherie, pentru că, deși este, vă spuneam, eu să exagerez un pic, acest Era 300 este ca un fel de soundbar in a box, poate fi conectat chiar și acesta împreună cu un subwoofer.
V-am mai arătat la testul meu de review. Îmi place Era 300, dar, spre exemplu, vorbeam cu un amic care mă întreba ce soluție să ia pentru o sufragerie și mai mică, e în chirie low budget și nu ar vrea să investească prea mult. Experimentează cu măcar un Era 300 și s-ar putea să fii surprins. Schimbă radical experiența de audiție. Este ca un fel de soundbar într-o cutie, dacă vrei. Și aici este șmecheria. În momentul ăsta primește și un update și Era 300, după acest update, o să fie și mai bună pentru Dolby Atmos. Are și acest TruePlay tuning și pot să o văd și cu AirPlay prin casă. Pot să adaug inclusiv alarme pe boxele astea, pot să o programez să mă trezească dimineața direct cu muzică. Ca să nu mai zici că ai uitat să-ți pui alarma sau să pățești ca unii care s-au trezit și au oprit alarma. Îți programezi alarma direct pe boxă și asta mi se pare iarăși foarte, foarte fain. Și are și ea aceleași chestii pe care poți să controlezi volumul printr-un scroll direct și pe ea. Există inclusiv suport de perete pentru boxele astea. Așadar, poți să le pui pe o comodă de felul ăsta dacă este aproape de nivelul capului, dacă nu ești un stativ de podea sau suporți de perete. De ce tot insist eu cu astea de la Sonos? Pentru că îmi place ideea să am o singură aplicație și un singur ecosistem. Asta cu ecosistemul până la urmă te prinde. Și am sunet în toată casa, comandat dintr-un singur loc, sau din mai multe. Vreau aceeași muzică peste tot, nu? Apăs o singură dată. Vreau altceva în bucătărie față de sufragerie? 2 tapuri. Pur și simplu pot să selectez din aplicație dacă vreau manual, dar îmi place și că pot să interacționez direct doar apăsând pe un buton pe ele. Este ușor și pentru cei care sunt mai puțin tehnici, nu doar pentru pasionații de tehnologie. Poți să dai AirPlay sau poți să dai din aplicația ta Spotify direct acolo, iar asta, spre exemplu, se leagă direct cu televizorul pe HDMI, eARC, întotdeauna recomand. Apoi, am mai învățat niște chestii pe parcurs. Acest TruePlay de la Sonos este o funcție de calibrare care te ajută pentru că te plimbi prin cameră cu telefonul și sistemul se adaptează la acustica spațiului. Și insist, fă asta, serios, diferența va fi enormă, pentru că și eu am făcut-o aici. Cu camera goală s-a calibrat cât a putut el de bine. Acum deja l-ajut la maximum. Ce ai auzit în momentul ăsta este că boxa a creat niște sunete, după care le-a ascultat întoarcerile cu propriul microfon și ce am făcut eu mai devreme cu telefonul, boxele astea fac ele în interior. Și în momentul ăsta sunetul este optimizat pentru poziția aia. Era 100 stă acum pe masă, dar dacă vreau să o iau de acolo și să o duc în altă parte, pot să repet procedura aceasta de TruePlay tuning, iar la Move 2, spre exemplu, este în stare să-și o facă din când în când să se recalibreze automat. De cele mai multe ori însă, această Era 100, pe care pot să o duc oriunde, ori în bucătărie, oriunde, ea va sta cam în același loc. Nu are baterie, are cablu, are Wi-Fi, dar are și microfoanele astea și... Este genul de boxe la care doar vii, îi dai play și după care controlezi volumul și ține minte ultimul playlist. Odată ce ai calibrat-o într-un loc, nu va trebui să o faci prea des. Îmi place însă că există și variantă, apropo, pe alb. Pentru toate astea există și variante pe alb. Astea negre sunt cele mai discrete, ale albe mie îmi plac însă și mai mult. Dar asta pot să o ascund aproape oriunde, o recalibrez acolo unde am lăsat-o și mi-am scos-o din minte. Și trebuie să insist la partea de plasare a subwooferelor. Experimentează cu ele în camera ta. Ți-am zis, la mine s-a potrivit foarte bine în față, dar celălalt l-am dus în spate. Sunt oameni care poate le vor mai aproape de canapea ca să-ți vibreze puțin, depinde fiecare după gusturi și după câți vecini ai. Așadar, investește mai bine în amenajare înainte să investești în echipamentul extra. Covorul bun și perdelele groase fac mai mult pentru sunet decât încă o boxă, decât niște boxe de lux, decât niște boxe super luxury. În concluzie, acesta este setup-ul meu. Mai rămâne doar să mai cobor puțin luminile, să aduc prietenii și să înceapă petrecerea. Nu este cel mai scump din lume, mi s-au terminat banii de șantier, dar cred că am scos-o bine la capăt, cu un sistem bine gândit care bate ce este scump în fiecare zi. Dacă vă pregătiți și voi să vă amenajați un spațiu de home theater, gândiți-vă așadar întâi la cameră, abia apoi la echipament. Și cam atât pentru astăzi. Dar până data viitoare, încercați să faceți case cât mai bune, cu acustică decentă. Numai bine!